Nu știu cum să încep clipul ăsta, e un vlog mai matinal în care lăsăm râsuri, lăsăm panorame, lăsăm datul pe bike la o parte și vorbim puțin despre viață și despre atenție și despre mai multe subiecte pe care sincer m-au marcat în perioada asta de când cu fractura. Din păcate nu am ca să fac așa, să știți ce am, în caz de nu știți povestea, în caz de nu sunteți apropiați, să știți ce am pățit. În clipul trecut am, din neatenție și din lipsă de nimic, mai mult din prostie, sincer să fiu, pentru că nu am vrut să-mi cumpăr o pereche de cauciucuri noi, crezând că lasă că merge, și din acest lasă că merge, da, s-a ajuns la o fractură și o operație. Da, nici mie nu-mi place, nici eu nu sunt mândru de ce am făcut, dar revenind la subiect și la căzătură, în clipul trecut, dacă nu l-ați văzut, vă las undeva pe aici un card să-l vedeți. Și în clipul trecut am căzut din prostie și din lipsă de atenție într-o râpă de habar n-am, nu știu cât are râpa, n-am măsurat-o, dar e destul de mare, sincer, e o râpă destul de mare, având în vedere că pe mine m-a și aruncat foarte mult în aer. Eu cum, stați să vă arăt 2 secunde, deci ca să înțelegeți, eu cum eram cu bicicleta mergând așa și mi-a fugit spatele așa, m-am proptit cu roata de față, mi se pare că m-am proptit un copac sau m-am proptit, nu știu, mi-a fugit spatele și din așa, mine m-a aruncat, să zicem că m-a aruncat 1 metru, deci 1 metru 2 în aer. Deci putem zice că căzătura a fost gen mărimea căzăturii, înălțimea căzăturii a fost amplificată de acest factor. Da. Și după tot acest incident am fost la Zuga, la spital. Vreau să vă... Pentru toate asistentele de la Zuga, da, s-au comportat foarte urât cu mine. Asistentele de la Zuga, nu vreau să mai merg, nu mai vreau să mai am de-a face niciodată cu acel spital. Este jalnic. Dar din fericire, medicii de la Spitalul Petrolul din Ploiești au fost de nota 10, cu câteva excepții, mereu sunt excepții, dar whatever. I'm fine, am trecut cu succes prin operație care habar n-am, din câte am auzit a durat în jur de 2 ore, 2 ore jumate. M-am trezit foarte buimac, foarte amețit, simțisem că băusem o distilărie, efectiv eram mort, mă durea capul, eram foarte amețit. O să vă las pe undeva pe aici o poză cu mine după operație. Și da, a fost o experiență groaznică. Spitalul, am simțit că o să ajung, dacă mai stau acolo, direct la ospiciu sau la psihiatrie. Sincer vă zic, adică groaznic. Scuzați că deschid telefonul, dar am aici scriptul și am aici ideile principale și ca să știu ce vă povestesc aici, să iasă cât mai perfect clipul, chiar dacă vreau să fie naturalețe 100%, pentru că așa v-am obișnuit. Unde rămăsesem? Da, a fost o experiență groaznică. În spital am simțit că o să ajung la ospiciu sau la psihiatrie, nu mai rezistam acolo nici măcar o zi. Am avut noroc că vineri mi-a dat drumul într-un final. Am ajuns acasă și după atâtea zile în spital, pe patul ăla handicapat, am reușit și eu să dorm ca om într-un pat normal.
Deci, da, nu recomand să ajungeți prin spitalele din România, chiar deloc. Da, ce să vă mai zic. La câteva ore după operație mai revenisem, dar tot eram mort, abia puteam să vorbesc. Vă las aici un clip vă las aici un clip cu mine după operație, pe lângă poza aia. Și da, a fost groaznic. Și a fost prima dată în care deci nu știu cum să vă explic. În spital am văzut, suferință. Adică gen, nu știu, acolo mi-a dat moralul peste cap. Adică am văzut foarte, foarte multe chestii. E de nedescris, sincer să vă zic. Că prin ce chinuri trec oamenii la spital este wow. Mai ales având în vedere că a fost un spital de stat, mulți dintre pacienții de acolo nu aveau una dintre cele mai bune situații materiale și da, chiar am stat în cameră, în salon cu doi băieți care nu aveau neapărat cea mai bună situație materială și chiar atunci a fost prima dată când m-am simțit prost, că nu știu cum să zic, să nu sune a laudă, dar că îmi permit anumite luxuri pe care nu oricine din țara asta, având în vedere că salariul mediu e de 2000 și ceva de lei sau cât e din România, și le pot permite. Și e sad. E foarte sad, e bulversant când stai să te gândești că foarte mulți oameni ajung în spitale și nu au bani, adică nu neapărat bani, că la stat nu plătești mai nimic, dar nu au posibilitatea de a avea pe cineva lângă ei când sunt la spital, de a le aduce pachete sau chestii de genul cu mâncare și trebuie să stea cu mâncarea aia jalnică din spital. Scuzați dacă mă vedeți că tocmai fac așa, aprind camera pentru că stânge ecranul și vreau să mă asigur că filmează, pentru că am 20% baterie. Anyways, revenind, e foarte sad, e foarte, foarte sad și da, adică că tot am ajuns la mâncare. Sincer să fiu, să facem acum un râs clasic de-al nostru panoramă. Bă, sincer, trebuia să dai cu mâncarea de farfurie să te asiguri că a venit, că a murit când venea. Gen, era horror mâncarea de acolo. Nu vreau să zic că, vezi, Doamne, trăiesc că nu știu ce lux, mănânc caviar și cred o Manciuria zilnic, dar am și eu pretenția să nu fie, măcar mâncarea să fie văzut căldură. Adică măcar mâncarea să nu fie rece, dacă la gust e horror. Și da, nu vreau să îmi imaginez. Pot trece oamenii care stau acolo mai mult de 5 zile decât am stat eu. Este horror, este groaznic în spital. Revenind puțin la mine și la ruptura mea, sunt bine, sunt în momentul de față, chiar sunt bine, sunt pe un tratament cu ceva antibiotic și niște injecții. Puteți să căutați pe net să vedeți injecții subcutanate, gen ce-mi fac eu, pentru coagularea sângelui, pentru că chiar dacă gipsul e destul de lejer pe picior, nu e chiar de parcă n-aș avea nimic și totuși se blochează sângele și nu curge cum trebuie și trebuie să fac aceste injecții. Le puteți căuta pe net, să nu mai stau să vă mai pun un clip acum că n-am chef. Și da, în urma operației am rezultat, dacă pot zice așa, cu 2 broșe
parcă așa se chemau, parcă două broșe în gleznă. Vai de capul meu, mai am 19% baterie. Da, unde am rămas? Am rezultat cu două broșe în gleznă, pe care ulterior, din câte am înțeles, în vreo 2-3 luni de la scoaterea gipsului, o să le scot și pe alea. Bine, nu le scot eu, le scoate chirurgul, ați prins ideea. Și da, aveți grijă, vă rog, aveți foarte mare grijă dacă faceți acest sport, pentru că nu ajunge în situația mea. Este groaznic dacă nu aveam prieteni și familia care să stea lângă mine și să mă susțină în momentele astea. Era mult, mult mai greu pentru mine. Cu Luca, aici. Cu fraierul ăsta nu știe să dea pe bicicletă, gen. L-am învățat 2 ani de zile să dea pe bicicletă și... Bă, arată-mă să zic. Nu arată mai pe Deoarece nu există cuvinte, nu am cuvinte pentru a descrie cum e să nu poți fi atât de mobil pe cât îți dorești, eu nefiind o persoană sedentară. Nefiind o persoană sedentară, mi-e foarte greu să stau. Efectiv, să stau tot ziua în pat, mă scuzați, este foarte greu. De aceea mă bucur și le mulțumesc prietenilor și familiei că sunt alături de mine în această situație complicată și pentru a nu ceda psihic, ce să vezi, pentru că nu am nevoie de asta fix acum, fix când sunt cu piciorul în gips. Le mulțumesc prietenilor că vin pe la mine și nu trebuie să le zic chestia asta, adică mă trezesc cu ei la ușă, ceea ce este minunat. Vă pup și vă iubesc, sunteți viețile mele, toți care m-ați căutat, toți care nu, așa. Și da, ce mai pot zice? Echipamentul este foarte, foarte important. Chiar vă rog să purtați echipament, pentru că din câte știți, din câte am zis și în outro-ul clipului trecut, din nou, vedeți pe undeva pe aici, în caz de nu l-ați văzut, am dat cu capul de copac și în absența căștii puteam să o mierlesc, sincer, cu pe față, puteam să... Dar din fericire, având o așa zisă disciplină, am realizat că, mai bine mi-iau casca, chiar dacă e foarte inconfortabilă, pentru că chiar nu aveam chef să-mi iau casca în ziua respectivă, dar vreau să zic că a fost cea mai bună alegere pe care am putut să o fac de când m-am apucat de downhill. Și când mă refer la protecție, mă refer la absolut tot. Genunchiere, cotiere, armură, cască, cervicală, în caz de vă dați pe motocross, protecții de glezne, de ce nu, pentru a nu ajunge în situațiile mele, în situația mea, whatever, sau mai rău, sau mai puțin rău, să vă sare doar glezna, dar anyways, contează foarte mult și protecțiile alea. Dar și nu doar în sport, în general în viață, dând-o în o altă ramură, în general în viață, contează foarte mult protecția în orice faceți, fie că navigați pe internet, fie că vă dați pe bicicletă, pe motocicletă, pe scooter, pe skate, pe habar n-am, pe ce vreți voi, fie că v-ați prins voi, contează foarte mult protecția, protejați-vă, fiți siguri pe voi, dacă
faceți ceva, fiți siguri și determinați ca să nu vă tremure picioarele. Aici vorbesc de sporturi extreme. Să nu vă tremure picioarele când vă urcați pe bike sau pe ski sau pe altceva. Să aveți control. E cel mai important. Să aveți discernământ ca să nu săriți la concluzii pripite. Adică vezi, Doamne, cum era situația mea, să fi sărit, lasă, m-am lovit, am dat cu piciorul într-o rădăcină, hai să stau acasă, nu se întâmplă nimic. Cel mai bine a fost direct la spital, dar da. Și știu că v-am vorbit atât de mult de situația mea, dar credeți-mă, ce am pățit în momentul de față, nu doar că a fost foarte marcant pentru mine și pentru apropiații mei, dar a fost și o învățătură de minte pentru mine și pentru ei, de a avea mai mult, nu respect, mai multă siguranță și mai multă atenție. Ăsta era cuvântul pe care îl căutam. Cam asta a fost mesajul pe care am vrut să vi-l transmit. N-a fost cine știe ce. Am vrut doar să știți că sunt bine, trăiesc. Din păcate, nu cred că veți mai vedea clipuri de pe bike anul acesta. Dar anyways, clipuri vor fi oricum. Actually, chiar vreau să lucrez la niște proiecte noi. Chiar am ceva în cap, chiar tocmai zilele trecute m-am implicat într-un proiect pe care o să-l las în descriere, puteți să aruncați acolo un ochi. Încă nu este postat nimic, dar vă promit că e un proiect super mare, e ceva legat de cultură, psihologie, nebunii, dacă nu mă înșel. Și da, m-am înscris în acest proiect drept editor video și fiți siguri că dacă eu m-am înscris în acest proiect ca editor video o să iasă cele mai blană clipuri. Fiți cu ochiul acolo, stay tuned, o să iasă top cele mai mișto proiecte și la mine pe canal o să am niște proiecte noi pe care o să le anunț pe comunitate. Dați o geană și acolo, din când în când, vedeți, poate mai anunț ceva, de ce? Poate niște întrebări pentru voi, pentru niște idei de clipuri, poate sondaje, I know, o să vedeți acolo, doar stați pregătiți că chiar dacă anul ăsta nu vedeți clipuri de pe bike, tot o să fie clipuri și tot o să aveți la ce să vă uitați, nu vă panicați. Oricum, cam asta am avut de zis, ăsta a fost clipul meu, a fost un clip mai scurtuț, 18 minute, dar am spus esențialul. Protejați-vă, aveți grijă de voi, consumați content de calitate, like, share, subscribe, tot ce auziți la youtuberii mai mari și v-am pupat, ciao!